Înainte să încep acest episod, vreau să fac o scurtă promovare lui Mars, care mi-a făcut mie intro ăsta, care o să-l vedeți voi acum. V-aș vrea frumos să vă duceți să vă abonați, să fiți activi măcar la fiecare videoclip cu câte un like, ar fi foarte frumos din partea voastră. Și până la viitoare, am fost Raul, pa, pa! Ok, de salutare toată lumea, numai este Raul și bine v-am găsit la primul episod de pe acest canal de Survival Game, împreună cu For The Win. Da. Care e un For The Win. Da? Și mai e și For The Win după ce că e For The Win. Vai, și mai are și rol la sfârșit. Ca să fie copilul ăla de 8 ani. Ia uite, să te fu. Ce mă, să te fut în cur? Poate. Fetele de la Sibiu. Îmi spală pe Raul o curat. Bă, sigur ești tu în nord, dar ia uite. Te omor, fraiere, hai! Come on, come on! Du-te abă săgețile, du-te asta! Bă, mor. Da, să nu muri. Aia mor. Știi că am tras așa, nu, așa am vrut eu. Da, ți-am vrut, dar mă duc la asta mare. Da. Băi, sper să strângem noi foarte multe like-uri pentru acest episod și pentru For The Win, care a zis că dacă nu... am primit sponsor. A zis că dacă nu strângem 100 de like-uri nu mai vorbește cu noi. Nu, ăla a intrat în abonament de noi aici. Da, nu mai vorbesc cu voi. Dar cu mine mai vorbește. Raul, da, nu mai vorbesc cu voi. Cu Raul nu mai vorbesc. Da. Da, frate. Ok, mâine Raul o merge la Dreamhack Account. Da, să veniți și voi. Dacă vreți să veniți, mergem cu mașina. Nu cu mașina, mă, cu telecondul ăla. În seara asta plecăm și vom barca. Personală, băi, uitați, spui personală. Da, exact. Mi-am luat un Trabant, versiunea veche tunată. Și dai că mi și-a luat o Dacia 1997, e foarte faină. Are motor de 7.6. Și suspensii de nu are. Cu ele a agățat-o pe mama lui Raulo. A agățat-o la propriu cu o undiță. Da. Și acum... Bă, Davide, tu te chinui la parcurs cumva? Nu. Ce prostii! Deci tu nu știi tricul, nu? Hai că vine. Dar eu nu fac bloc glitch. Ce mai For The Win? Păi da, mă, eu nu rup Minecraft. Dar nu trebuie să te urci pe liane, prostul. Ei, Minecraft. Băi, eu nu stau. Bă! Oh, băi, gata, bă. Băi, ce e? Băi, gata. Mai am o inimă, nu mai da, nu mai. Da, o inimă mai. For The Win, mă. Pă. Rip. Unde ești tu, Sanțu, mătii? Unde ești tu? Si, am primit și sponsor. Bă, dacă mă omor, nu vorbesc cu tine în viața mea, parcă serios. Ce spui? Dacă mă omor, nu mai vorbesc cu tine în viața Da, mea. frate. Ai sabie. Nu. Du-te sus acolo pe copac și ia sabie. Am luat Tier 2, dar nu e Ezra nicio sabie. Ce prost e, bă, dar nu Tier 2-ul să le iei, mă. Bă, m-am lovit singur cu săgeata. Ce? Da. Bă, dacă tu ești prost și mai aruncat tu spui. Alo, bă. Hello from the other side. Aoleu, maică. Iartă-l, Doamne, că nu știe ce fac. Ardile artemații. Ardere, să te ardă Dumnezeu pe matul stâng, bă. Să nu mai ai parte de matul drept. Ai auzit? Și nu zici nimic? Băi, For The Win.
Fără de mine vreau să-mi iese și mie un episod. Fără de mine. Bă, e ultim... Am luat chest ăla. Ăla de pe copac? Da. Opa, n-am vrut boss, n-am vrut. Mai am 4 inimi, mă duce. Eu nu mai cobor din copac. Dacă sunt la interfon. Bereș de... Mamă, te omor. Vă rog frumos, duceți-vă la David pe canal, dați dislike, please. Eu oricum o să plec până nu mă prinde. Gata. Te-am văzut recunosc după... Nu mă vezi? Așa e. Uite pe acolo ești. Hai să vin. Și prost ești. Hai motor. Bă, unde te-ai spawnat? N-ai vrea să știi unde sunt. Mersi de buz, bă. Bă, hai să nu... Bă, nu mai da, mă, hai să ne jucăm. E asta ce e? Hai, barcă. Nu mai am. Prost ești, bă, uite în spate. Da? Dacă nu e... Bine. Păi! Aveți ceva bun la tine ca să știu să iau. Fără de mi-a pus acest match pe brațele lui. Da. Hai. Ce, mă? O să-i din confă pentru că o să bagi manele acum. Nu. Ok. Gata. Deci asta a fost așa un episod mai funny. Dacă vreți să știți și voi, nu a fost ceva gen regizat. E doar un match funny pentru că trebuie să te distrezi, frate, când te joci, nu să fii serios. Deci, da. Bine, trebuie să fii și serios, mă. Trebuie să știi cum să le balansezi pe amândouă în jurul tău. Și am ieșit din confă pentru că 100% o să bagi manele for the win. Pentru și eu pe for the win, poate fac și un challenge, nu sabia challenge. Oh my god, mulțumesc, el. Gigi? Ok, deci aparent am făcut și un challenge. No kill challenge, chill run, bag piula. Păi cam atât a fost și cu primul episod de Survival Games. Câștigat, desigur, și pe data viitoare am fost